Bine v-am regăsit, stimați ascultători, la o nouă ediție Drag mie cântecul și jocul, aici pe frecvențele 92,6 Deva și 88,9 Hunedoara, dar și online pe bigfm.ro/live. Sunt Mariana Risipitu și în ediția de astăzi îl vom sărbători pe cel care îmi este jumătate de peste un sfert de veac. La mulți ani, să fie cu sănătate și bucurii pentru maestrul Marcel Raț de la Sibiu, pe care Silvia Macrea, celebra coregrafă și manager a ansamblului Cindrelul Junii Sibiului, îl descrie ca fiind, citez, un acordionist de aur al Transilvaniei și un promotor de excepție al muzicii tradiționale autentice. Fiind parte a familiei mele, îmi este puțin dificil să-l prezint pe Marcel Raț, însă cel mai important este faptul că astăzi îl sărbătorim în emisiunea noastră, întrucât pe data de 13 decembrie a împlinit o frumoasă vârstă. La mulți ani, Marcel, viața să-ți fie lungă și frumoasă, binecuvântată, încununată de sănătate, succes, fericire, putere de muncă, putere de cântat, belșug și iubire, alături de mine, bineînțeles, de familia noastră și de toți ei noștri. În deschiderea emisiunii l-ați ascultat deja pe sărbătoritul principal al ediției de astăzi, pe maestrul Marcel Raț, interpretând la acordeon una dintre cele mai frumoase compoziții ale sale, Giana din Șugag în Păltiniș, care se regăsește pe albumul Adrianei Ursu, intitulat Eu sunt fată din Sântimbru, un album pe care l-am manageriat cu drag, un album semnat cap-coadă Mariana Risipitu și Marcel Raț în ceea ce privește compoziții, texte, aranjament muzical, armonic, într-o colaborare de excepție cu unicul Radu Ciprian, dar și cu alți instrumentiști precum Adrian Neamțu și Dorinel Puia. În minutele următoare o vom asculta așadar pe Adriana Ursu cu alte piese muzicale semnate Marcel Raț, precum Învârtita lui Marcel, Cine pe lume n-are dor și Când ți-e viața la jumate. Am revenit, dragi ascultători, vă reamintesc că în ediția de astăzi la Drag mie cântecul și jocul, aici la Radio Big FM, îl sărbătorim pe maestrul Marcel Raț, care a împlinit o frumoasă vârstă în această săptămână. Însă tot în ediția de astăzi, chiar dacă e cu puțină întârziere, aș vrea să spunem la mulți ani unui coleg și prieten, Robert Gavrilaș, solistul trupei The Puzzles din Alba Iulia, căruia îi dorim multă sănătate și bucurii și tot astăzi transmit gânduri frumoase și un călduros la mulți ani Danei Gheorghițioiu din Hunedoara și de asemenea dragei mele prietene Ștefania Podariu de la Baia Mare. În minutele care urmează o vom asculta pe Letiția Moisescu cu Bunii mei, bunicii mei, apoi Dina Vărărean ne va cânta Uite așa vreau să trăiesc, iar Cântec mândru din Banat și Eu cu dor, Badea cu dor vor fi interpretate de Adriana Ursu. A treia parte a emisiunii Drag mie cântecul și jocul continuă, stimați ascultători, cu încă un colaj muzical și vă mulțumim că ați fost și astăzi alături de noi. Îi spunem încă o dată la mulți ani maestrului Marcel Raț, principalul sărbătorit al ediției de astăzi. De asemenea, transmitem toate gândurile bune din Ardeal și un călduros la mulți ani încă unui sărbătorit al zilei de astăzi. Este vorba de maestrul celebrul Marian Mexicano, pe care îl vom asculta minutele următoare cu Hora Bucureștilor. Urmează încă o serie de cântece semnate Marcel Raț, interpretate de această dată de subsemnata, și vom asculta melodiile Frunzuliță de măr verde, Bădișor de la Poiana și Suflet bun, inimă mare. Iar apoi vom încheia periplul nostru muzical de astăzi cu o piesă de referință a maestrului Marcel Raț, o prelucrare instrumentală a imnului Israelului, jidovenească, interpretată într-o manieră folclorică aparte, la acordeon și, bineînțeles, Mariana Risipitu la țambal. Înainte să-mi iau la revedere de la dumneavoastră, aș vrea să vă anunț că mai sunt doar câteva locuri la Revelionul 2024 și în curând va fi sold out la Motel Prislop, unde taraful Mariana Risipitu va presta în noaptea dintre ani. Așadar, dacă nu v-ați hotărât încă unde veți sărbători anul nou, noi vă așteptăm să petreceți alături de noi. Stimați ascultători, aș vrea să vă mai spun că seria înscrierilor la Școala de Artiști Mariana Risipitu, prima școală de artiști și muzică tradițională din Transilvania, va continua și în luna ianuarie a anului viitor cu noi audiții și preselecții pentru copii și adulți, care vor avea loc la Casa de Cultură, respectiv Centrul Cultural Drăgan Muntean din Deva, în sala Amfiteatrului
Liviu Oros, locație unde de altfel, începând cu 2024, Școala de Artiști își va desfășura o parte din activitate. Însă pentru detalii puteți accesa site-ul școlii www.școaladeartiști.ro și puteți urmări conturile de socializare Instagram și Facebook accesând simplu Școala de Artiști. Veți găsi acolo toate detaliile și informațiile în timp util pentru toți cei care doresc să studieze muzica altfel. Sunt Mariana Risipitu și până la o nouă reauzire vă doresc să aveți parte numai de bucurii și toate cele bune. La mulți ani Marcel Raț și tuturor sărbătoriților și să auzim numai de bine. Doamne ajută!